Roșia este o legumă indispensabilă în orice grădină, dar pentru o recoltă bună și o plantă sănătoasă este totuși necesar să efectuați pași importanți în cultura de tomate. Probabil ați auzit că plantarea profundă, adâncă a roșilor este absolut necesară și este normal pentru unii grădinari să îngroape răsadurile de roșii până la frunze, dar acest lucru este o necesitate dacă doriți un randament mai bun de roșii. Roșiile nu sunt greu de cultivat, deși în zilele noastre a devenit o provocare pentru ca plantele din grădină să fie sănătoase pe tot parcursul sezonului de grădinărit. Cele mai bune rezultate în producția de roșii se obțin acolo unde plantele sunt cultivate în soluri adânci, afânate, drenate, calde, ușor orientate spre sud, cu structură bună și bogate în nutrienți care sunt ușor accesibili. Roșia are o rădăcină bine dezvoltată cu multe ramuri laterale, iar rădăcina principală pătrunde la o adâncime de până la 1,5 m. Cu toate acestea, cea mai mare masă a sistemului radicular se dezvoltă până la o adâncime de 40-50 de centimetri. Această metodă de plantare a roșilor, pe care eu deja am încercat-o anul trecut, asigură plante de tomate sănătoase și un randament foarte ridicat. Există un motiv întemeiat de a planta în acest mod o plantă de tomate. Roșiile trebuie plantate cât mai adânc, căci la ele totul vine de la rădăcină. Și anume, roșia prinde rădăcini oriunde tulpina ei este îngropată în pământ. Planta de tomate își ia din sol cu ajutorul rădăcinilor tot ceea ce este necesar creșterii și dezvoltării ei. Cu cât îngropați răsadul de roșii mai adânc, cu atât rădăcina se va dezvolta mai mare și mai puternică. În plus, cu cât sunt mai multe rădăcini, cu atât roșia va putea să absoarbă mai multă apă. Rădăcinile suplimentare vor ajuta planta să se mențină în poziție verticală în bătaia puternică a vântului. Dacă plantați roșiile pe verticală mai devreme sau dacă vremea se răcește brusc după ce le-ați plantat, pământul le va proteja de vremea rece și temperaturile scăzute. Dacă plantați roșiile pe verticală mai devreme sau dacă vremea se răcește brusc după ce le-ați plantat, pământul le va proteja de vremea rece și temperaturile scăzute. De aceea este indicat să o plantăm înclinată și cât mai adânc, pentru că va fi mai puternică, mai sănătoasă și va da un randament ridicat privind cantitatea de roșii. Este indicat să se planteze în pământ aproximativ 2/3 din răsadul de tomate. Cel mai bun moment de a planta răsadurile de roșii este când ele au peste 15 cm înălțime. Puteți încerca doar cu câteva fire de roșii pentru a vă convinge de acest fapt.